În această poveste s-au împletit tinerețea și maturitatea, întâmplarea și inevitabilitatea. Carina are doar 20 de ani, vârsta visurilor și a primelor sentimente serioase. Vladimir este un bărbat experimentat și încrezător în sine, a cărui viață este de mult subordonată unui program strict și unor obligații de muncă înalte. Întâlnirea lor pare incredibilă, dar oare destinul întreabă vreodată permisiunea pentru a schimba viața cuiva? Aceasta este o poveste despre dragoste, care provoacă circumstanțele și stereotipurile. Bărbații bogați și studentele sărace trăiesc în lumi diferite, în două paralele care se intersectează rar. Dar Carina, pe care prietena mamei a angajat-o într-un magazin de haine pentru bărbați de lux, interacționa adesea cu bărbați bogați și de succes. Adevărul este că ei nu-i acordau nicio atenție, considerând-o doar personal de servire, o servitoare, dar acest lucru nu o deranja pe fată. Ea nu a visat niciodată la un bărbat bogat, dorea să obțină totul singură, pentru ca mama ei să fie mândră de ea. De aceea, cu clienții din magazin se comporta politicos, păstrând distanța necesară. Dar cu Vladimir totul a fost diferit. El i-a plăcut Carinei din prima clipă, în el se simțea o forță primitivă și o autoritate. Vladimir dorea să se supună. Fetei i-a fost greu să depună eforturi pentru a-l ajuta pe client, fără a spune nimic în plus, fără a-și arăta interesul. Carina știa că flirtul cu clienții poate duce la pierderea locului de muncă. Și ea prețuia acel loc, înțelegând că este puțin probabil să găsească un alt loc de muncă cu un salariu atât de mare. Vladimir, care i-a plăcut și lui Carinei din prima clipă, a început jocul său. "Credeți că mi se potrivește această cămașă?" a întrebat el, ieșind din cabină și privindu-i în ochi. "Da, vă stă bine această culoare, dar v-aș recomanda să încercați și aceasta." Fata întindea un articol de altă culoare, evitând să-l privească. Vladimir dădea din cap în tăcere și, luând cămașa din mâinile ei, o atingea cu degetele pe pielea ei delicată. O atingere nevinovată, Carina o simțea ca pe un șoc electric. Pe tot corpul ei începeau să-i curgă furnicături. Ca să nu observe clientul nimic, ea se grăbea să plece în sala de vânzare și aducea de acolo lucruri noi pentru probă. Vladimir se bucura de acest joc. Carina îi plăcea și lui. Îl atrăgea frumusețea atipică a fetei. Totul la ea era minunat. Părul ei negru ca smoala dorea să fie mângâiat. Voia să se adâncească în el, să-i simtă aroma. În ochii ei căprii, ușor oblici, voia să se piardă fără urmă. Ele o nebuneau și o fascinau. Iar trăsătura picantă a aspectului carei erau buzele. Pline, suculente din natură, ele atrăgeau privirea și trezeau dorințe ascunse. Tinerețea și frumusețea naturală, iată magia care nebunea. După ce s-a bucurat de un joc pe care doar el îl înțelegea, Vladimir a lăsat în magazin o sumă considerabilă și a plecat cu treburile sale. El credea sincer că acea atracție care s-a născut în el pentru Carina va dispărea, odată ce se va întoarce la rutina sa obișnuită. Vladimir avea o soție, o amantă constantă și toate atributele unui om bogat, dar care s-a săturat deja de tot. Dar gândurile despre tânăra vânzătoare nu-l părăseau nici a doua zi, nici a treia. Așa că, în curând, a vizitat din nou magazinul, alegând o zi când Carina avea schimbul. În timp ce fata îl ajuta cu atenție pe Vladimir să aleagă o cravată elegantă și un brâu, el a pus fără să observe un bilețel în buzunarul costumului ei de lucru. "Mulțumesc pentru ajutor și toate cele bune," a spus Vladimir, uitându-se la Carina. "Pe curând." Fata nu a observat ultimele cuvinte ale clientului, spunând o frază de serviciu că îi va face plăcere să-l vadă din nou în acest magazin. Biletul din buzunarul uniformei sale de lucru, Carina l-a găsit abia seara. Nici nu a înțeles imediat ce este. Desfăcând bilețelul, a văzut un număr de telefon și numele: "Vladimir, sună-mă." Era scris în jos cu o caligrafie frumoasă. Carina a eitat. Pe de o parte, Vladimir i-a plăcut foarte mult. Pe de altă parte, totul părea greșit. Fata înțelegea că, dacă la muncă se va afla că a început să comunice cu cineva dintre clienți, va fi concediată. Cu atât mai mult că Vladimir era căsătorit, acest lucru Carina știa cu siguranță. După ce a suferit câteva zile în gânduri, nu a reușit să se decidă să sune. Dar în curând a primit un apel pe telefon de la un număr necunoscut. "Te-am rugat să mă suni," a auzit Carina. Vocea bărbatului era exigentă. Când a aflat că este Vladimir, a tremurat. Era fericită. Nu, chiar fericită că bărbatul a sunat-o el. "De ce nu ai sunat?" Vocea lui a scos-o pe Carina din gânduri. "Mi-a fost rușine." "Fetele frumoase trebuie să fie mai îndrăznețe," a spus Vladimir cu un zâmbet. "Cu un zâmbet," a spus Vladimir, "și pentru viitor. Dacă ți-am spus să suni, trebuie să suni." Carina tăcea,
Nu știa ce să răspundă. Nu era obișnuită cu o comunicare de acest fel. Dar, ciudat, cuvintele autoritare ale lui Vladimir o fascinau. Carina dorea să se supună acestui bărbat puternic. Probabil că se simțea influențată de copilăria fără tată și de lipsa de atenție masculină. Vino astăzi la 8 la restaurantul Madrid. Spune leilor că te aștept și te vor conduce. Și a închis. Nici măcar nu s-a interesat dacă Carina va putea veni. Știa că va veni. Era obișnuit ca femeile să vină la el din toate colțurile, dacă doar le-ar chema. Deși Vladimir nu o considera pe Carina ca pe o femeie obișnuită. În ciuda faptului că lucra ca vânzătoare, în ea era ceva special. Ceva care putea să-l atragă pe bărbat. Vladimir înțelegea asta și se temea puțin de emoțiile pe care această tânără fată le-a trezit în el. Dar dorea atât de mult să se implice în acest joc periculos de sentimente și pasiune. De mult timp nu se mai simțea vânător. Cu soția totul era stabil. Antonina închidea ochii la toate escapadele lui, creștea fiica, se ocupa de afaceri. De câteva ori pe an ieșeau împreună în vacanță. Acolo, Vladimir se comporta ca un soț exemplu. Se juca cu fiica, flirta cu soția. Dar, odată ce se întorcea în orașul natal, cădea într-o altă lume și se schimba radical. În această lume, el și soția trăiau fiecare cum voia, păstrând doar aparența unei familii. Toată lumea era mulțumită de asta. Carina se uita gânditoare la telefon. Apelul lui Vladimir a stârnit în ea sentimente amestecate. Pe de o parte, era fericită că el a arătat inițiativa. Asta însemna că era interesat de ea. Pe de altă parte, Carina nu era deloc o proastă și înțelegea că un astfel de bărbat nu-i va oferi dragoste până la moarte. Are o familie, o poziție în societate, o reputație. Nu va renunța la toate acestea pentru o Carina, vânzătoare din magazin. Are atâtea Carine și mai multe. Fata râdea cu voce tare, întorcându-se în fața oglinzii și gândindu-se ce să îmbrace. Știa cu siguranță că va merge la această întâlnire. Nu putea să-i refuze lui Vladimir. Și nici nu voia. Chiar dacă această întâlnire va fi prima și ultima, Carina nu putea să-și refuze plăcerea de a comunica cu un astfel de bărbat. O atrăgea către el cu o forță atât de mare, încât rațiunea nu mai putea face față emoțiilor. Mai erau mai puțin de 2 ore până la întâlnirea cu bărbatul, iar Carina încă nu putea alege ce să îmbrace. Nu avea haine în care să poată merge la restaurant. Toate hainele carei erau simple și ieftine, iar localul în care fusese invitată era scump și pompos. Din toată splendoarea existentă, Carina a ales o rochie tip creion destul de strânsă. Rochia era puțin sub genunchi, dar, în ciuda modestiei, sublinia efectiv silueta. După ce și-a pieptănat părul splendid, și-a machiat ușor genele și a aplicat un luciu transparent pe buze, a wings la reflexia ei. Chiar și lipsa hainelor scumpe nu strica imaginea fetei. Arăta ca o adevărată frumusețe. Zâmbind din nou la sine în oglindă, a tras pe ea o pereche de pantofi vechi și a ieșit din casă. Se grăbea spre întâlnire, fără să bănuiască ce îi pregătise destinul. A ajuns la restaurant la timp. A stat câteva minute la intrare, gândindu-se dacă să fugă. Nimic bun nu va aduce această întâlnire. Ei bine, destul, a spus ea cu furie. Am venit, intră. Dacă pleci, vei regreta. Convinsă astfel, a deschis ușa restaurantului și a pășit înăuntru. Ușa s-a închis cu un scârțâit ușor, tăind calea retragerii. Bună ziua, a spus Carina, rușinată, când o fată administrator a apărut lângă ea. Se simțea ca pe un teren străin. I se părea că hotesul o privește cu un zâmbet, ca și cum ar dori să spună că nu este locul ei aici. Mă așteaptă Vladimir Denisovici. A observat cum privirea administratorului s-a schimbat. A devenit interesată. A mai privit odată vizitatoarea și a indicat să o urmeze. Carina mergea încet prin restaurant, încercând să nu-și întoarcă prea mult capul, admirându-se. Nu mai fusese niciodată într-un loc atât de luxos. Totul era nou și interesant pentru ea. Intră, a auzit Carina vocea, iar administratorul, bătând politicos, a deschis ușa uneia dintre cabinele separate. Ușa s-a închis fără zgomot în urma carei. Vladimir, care până în acel moment savura cu poftă mâncarea, s-a distrat de la farfurie și a privit fata. A tăcut. El, fără grabă și cu evidentă plăcere, o examina pe Carina, care se făcuse tăcută. Privirea lui era obraznică și evaluatoare, dar, se pare, imaginea i-a plăcut, pentru că după câteva secunde a zâmbit și, dând din cap, a indicat un scaun liber. Așează-te. Carina s-a așezat modest pe marginea scaunului și a așteptat în tăcere ce va urma.
Nu înțelegea cum să se comporte și ce ar trebui să spună în această situație. Dar deja nu mai putea să se întoarcă și să fugă. Probabil că, dacă Carina ar fi fost din tineretul de aur, ar fi putut să inițieze o conversație ușoară și neforțată. Dar fata era dintr-o familie săracă, nu-și văzuse niciodată tatăl, iar mama se străduia din răsputeri să-i asigure o existență decentă. Carina aprecia eforturile mamei și era recunoscătoare pentru tot ce i-a oferit. Când cu 2 ani în urmă mama Carei i-a adus un bărbat în casă, fata a încercat să-l accepte, deși nu a fost ușor. Cu timpul, a reușit să-și gestioneze emoțiile și a reușit să stabilească o relație mai mult sau mai puțin neutră cu tatăl ei vitreg. Adevărul este că, cu 6 luni în urmă, totul s-a schimbat. Tatăl vitreg a început să se comporte inadecvat și să o hărțuiască. A încercat să o spioneze pe Carina când se schimba sau se spăla, încercând să o atingă la sâni sau la fund. Părea că este întâmplător, dar toate aceste acțiuni se repetau prea des, sugerând gânduri neplăcute. Carina a încercat să vorbească cu mama ei, a încercat să-i sugereze din depărtare situația, dar femeia a reacționat atât de emoțional, propunând să-l alunge pe tatăl vitreg, încât Carina a lăsat subiectul deoparte. Nu voia să-i distrugă mamei fericirea. Fata se temea că exagerează. Dacă îi va spune mamei, aceasta îl va alunga pe bărbatul ei și va rămâne singură. Carina înțelegea că, după o astfel de întâmplare, mama ei va avea puține șanse să se deschidă din nou și să creadă. Așa că a decis să tacă. Și pentru a evita comunicarea cu tatăl vitreg, a decis să fie mai puțin acasă, ceea ce nu era greu. Munca și studiile îi consumau tot timpul liber. Pentru a scăpa de amintirile neinvitate, Carina a dat din cap și a încercat să zâmbească. Să scape complet de amorțeală a ajutat-o vocea lui Vladimir, care a pătruns în gândurile ei și a făcut-o să se concentreze. "Ești foarte frumoasă și te vreau," a spus bărbatul fără rușine, fără a-și desprinde privirea de la Carina. Ea și-a lărgit ochii. "Am o propunere pentru tine," dar nu striga imediat și nu refuza. Carina a dat din cap în semn de acord, dar nu a reușit să vorbească. Inima îi bătea repede, iar palmele îi erau transpirate. Mergând la această întâlnire, Carina înțelegea că totul va fi complicat. Dar nu se aștepta la astfel de revelații din partea lui Vladimir. După ce a tăcut câteva secunde, bărbatul a vorbit din nou. "Mi-ai plăcut. Îți propun să devii amanta mea. Nu am timp și nici dorință să dansez tot felul de dansuri matrimoniale. Mai mult, îți propun o afacere pe condiții reciproc avantajoase. Tu îmi oferi trupul, eu îți ofer bani." La auzul acestor cuvinte, Carina s-a făcut roșie, obrașii ei au prins foc, iar vocea i-a tremurat. "Cum îndrăzniți? Pe cine credeți că mă luați?" A bâigeuit fata. "Nu voi accepta niciodată așa ceva. Este josnic." A tăcut, iar Vladimir, profitând de pauză, a vorbit din nou. "Dar de ce ai venit aici atunci? Numai nu-mi spune că ești atât de proastă încât nu ai înțeles ce interes am pentru tine. Nu mai face teatrul și nu te mai revolta. Eu doar îți propun o colaborare reciproc avantajoasă. Mai bine gândește-te bine și nu refuza." Carina nu mai putea să asculte toate acestea. Înțelegea că Vladimir avea dreptate. Nu, Carina nu era o proastă și își dădea seama de ce o cheamă aici. Și nu putea să nu vină. O atrăgea către acest bărbat cu o forță incredibilă. Dar, poate, dacă Vladimir s-ar fi comportat mai rezervat și mai delicat, Carina ar fi fost de acord cu toate propunerile lui. Dar deschiderea și sinceritatea lui Vladimir o speriau. Așa că, ridicându-se de pe scaun, a spus: "Am venit aici sperând că ești un bărbat plăcut, cu care voi putea petrece timp interesant, iar tu ești doar un babușcă păcătos." 3. Și s-a grăbit spre ieșire. Se temea să nu plângă în fața lui Vladimir, așa că voia să părăsească restaurantul cât mai repede și să uite totul ca pe un coșmar. "Ce pasiuni!" a râs Vladimir. "Fecioare, nu-i așa?" "Va fi chiar mai interesant decât credeam," a spus el, așezându-se pe spătarul scaunului și începând să bea coniac. Carina, care a ieșit atât de repede din cabinetul în care se odihnea bărbatul, a fost pe punctul de a lovi un tânăr chelner. "Scuză-mă!" Fața ei era înflăcărată. A auzit ultimele cuvinte ale lui Vladimir, iar acestea o afectau. Nu, Carina nu era fecioară, dar nicio femeie experimentată nu putea fi numită. Singura experiență sexuală pe care o avusese la balul de absolvire din clasa a 11-a a fost atât de neplăcută și dureroasă, încât nu mai avea dorința de a experimenta cu bărbații. Fiodor, colegul ei de clasă, s-a dovedit a fi un iubit nu prea delicat și bâlând. Pentru el a fost și prima experiență. Așa că totul a fost foarte stângaci. Carina se învârtea de disconfort când își amintea de săruturile lui lipicioase și de mâinile lui reci.
În general, apropierea nu era asociată de fată cu ceva plăcut. Și când Vladimir a vorbit atât de calm despre asta, oferind și bani, Carina a fost cuprinsă de o val de dezgust și repulsie. Fata spera că Vladimir nu va mai apărea în viața ei. Adevărul este că ea nu știa încă ce încercării îi pregătise destinul, iar dacă ar fi știut, probabil că în acea seară ar fi părăsit orașul natal pentru a se proteja de suferințe. După întâlnirea nereușită cu Vladimir, Carina a încercat din răsputeri să revină la viața obișnuită. Dar în mintea ei apăreau tot timpul cuvintele. Se gândea constant la propunerea lui. Fantaza cum ar fi fost dacă ar fi acceptat. E destul cu gândurile stupide. Se admonesta ea însăși. Dar nu reușea să se abțină. Cu cât trecea mai mult timp, cu atât mai des fata își amintea de Vladimir și cu atât mai mult dorea să-l vadă. În acea zi, Carina avea schimbul în magazin, când clopoțelul de la ușa de intrare a sunat, anunțând că a sosit un nou vizitator. Fata s-a întors, pregătindu-se să spună fraza de serviciu, dar cuvintele i s-au blocat pe buze. Era Vladimir. La o privire asupra lui, Carina a tremurat, iar inima i-a început să bată mai repede. Victoria, poți să te duci la bărbat? A cerut Carina în șoaptă colegei ei. Aceasta s-a uitat la ea cu uimire, dar nu a întrebat nimic. S-a dus spre client. Bună ziua, pot să vă ajut cu ceva? Carina s-a ascuns în spatele magazinului. Abia reușise să se așeze pe un scaun și să bea dintr-un pahar în altă apă, când Victoria a coborât în spate. Clientul te cere. Victoria, spune-i că nu sunt. Am ieșit. Te-a văzut. Și în general, ce jocuri sunt acestea? Nu ai nevoie de bani. Sau ai vreo problemă personală cu el? Fii atentă, directorul va afla și vei fi concediată. Ei bine, hai, ce mai stai? Hai la cabină, clientul deja probează cămăși. Mișcă-te, altfel va fi rău și pentru tine, și pentru mine. Carina a mai respirat adânc o dată și s-a îndreptat spre cabină. Fata, ajută-mă cu cravata. A venit tăcut lângă bărbat și a început să-i ajusteze nodul. Încerca să nu-i ridice privirea. Era greu. Când Carina se pregătea să se îndepărteze de Vladimir, el a prins-o de mână și a tras-o cu forța spre el. Ce faceți? A început să se plângă ea, dar Vladimir nu i-a dat voie să termine. S-a sărutat cu poftă. Carina a fost atât de surprinsă încât nu a reușit să opună o rezistență adecvată. Mă vor concedia, i-a trecut prin minte, dar în curând toate gândurile au părăsit-o. Sărutul s-a terminat la fel de brusc cum a început. Carina s-a simțit chiar ofensată de Vladimir. El s-a retras. Apoi, privindu-i în ochi, a întrebat foarte încet. Când termini? La 8. Te voi aștepta lângă magazin. A spus Vladimir cu o voce care nu accepta obiecții. Carina a dat din cap, neputând să refuze. El a zâmbit. Mulțumesc pentru ajutor. Voi lua cămașa și cravata. Cu aceste cuvinte, a tras draperia din cabine și a început să se schimbe. Carina a așteptat cu minte până când el îi va da hainele. Fata tremura de emoție și frică. Se temea că cineva a văzut-o sărutându-se cu clientul și acum va fi concediată. Dar în sala de vânzare era liniște. Nimeni nu se grăbea spre Carina cu strigăte. Chiar și când Vladimir a părăsit magazinul, nimeni nu s-a apropiat de ea. Restul zilei a petrecut-o ca pe ace. Era foarte îngrijorată, înțelegând că de data aceasta nu va putea să fugă. Dar acest lucru nu o speria. Mult mai înfricoșător era să recunoască faptul că nu vrea să fugă de acest bărbat. Îi plăcea și nu putea face nimic în privința asta. Nu mai era cale de întoarcere. Ieșind seara după muncă din magazin, Carina spera încă că, poate, Vladimir se va răzgândi, nu va veni, și atunci va putea să se corecteze, să învingă sentimentul care o cuprinsese. Dar el a venit. Carina l-a văzut imediat. Vladimir stătea lângă mașină și fuma cu plăcere. Văzând-o pe Carina, a făcut un semn cu mâna și a deschis ușa. Să te așezi. Ea s-a așezat în mașină ca hipnotizată. Nu-i mai păsa că curioasa Victoria a reușit să observe cu cine pleacă Carina. Fata înțelegea că mâine acum întreg magazinul va vorbi despre faptul că a fost luată de unul dintre clienți. Informația va ajunge și la director și va fi concediată. Își imagina cum va începe să strige și să bată din picioare directorul, numind-o cu cele mai urâte cuvinte. Totul era clar, dar nu-i păsa. Toate acestea nu aveau nicio importanță în acel moment. Toate gândurile ei erau concentrate doar asupra bărbatului. După acel sărut din magazin, nu mai putea să se gândească la nimic altceva, doar la el, la buzele lui, la mâinile lui și la aroma lui. Într-o secundă, Vladimir s-a așezat în mașină lângă Carina,
s-a uitat la ea în tăcere, apoi, apropiindu-se, a sărutat-o. Fetei îi dorea ca sărutul să nu se termine niciodată. Se topea, fiind purtată în zări necunoscute. Dar Vladimir s-a retras de la ea și, cu o voce puțin răgușită, a spus: așteaptă, încă nu este timpul. Au ieșit de pe parcarea. Unde mergem? De fapt, nu-i păsa deloc unde. Principalul era că el era aproape. Și-a pus întrebarea doar pentru că voia să audă din nou vocea lui și să se asigure că tot ce se întâmplă nu este un vis. Într-un loc retras, unde putem fi doar noi doi. El dorea să ajungă în apartament cât mai repede. Bărbatul nu se aștepta ca un sărut complet nevinovat să-i trezească o astfel de pasiune. Desigur, ar fi putut să-și satisfacă toate dorințele chiar în mașină. A văzut că Carina era gata să facă orice și nu se opunea, dar nu a vrut. Această fetiță l-a prins puternic, iar Vladimir dorea ca totul să se întâmple, poate nu foarte frumos, dar totuși în apartament. Ceea ce a experimentat fata în momentul apropierii cu Vladimir nu se compară cu prima ei experiență. După Fiodor, Carinei îi venea să plângă de durere și umilință. Când își amintea de asta, o cuprindea un fior. Cu Vladimir era cu totul altceva. El era bâlând și atent. Carina plutea pe un nor și nu voia să se întoarcă înapoi. Ea era pregătită să-și repete zborul din nou și din nou, până în momentul în care forțele ei o vor părăsi. Mai târziu, căzând epuizată pe pernă, ea va șopti: acum mă vor da afară. Asta e tot ce te preocupă acum? Lui îi era greu să se stăpânească în preajma ei. Vladimir simțea o nevoie acută de a o atinge. El a trecut cu degetele ușor peste pielea Carinei. Deci, asta e tot ce te preocupă acum? Nu. Și ce altceva nu e în regulă? Mie rușine. Foarte rușine, a murmurat Carina, întorcându-se de la Vladimir. Ai o familie, iar eu. Mâine vei uita tot asta, iar eu voi suferi și mă voi chinui. Prostie! El a îmbrățișat-o. Nu ți-a fost rău cu mine. Mie mi-e bine cu tine. De aceea nu văd motive pentru o despărțire. Dar soția ta, soția, nu ar trebui să te preocupe. Familia mea este familia mea. Nu te privește. Nu voi permite să te bagi acolo, să distrugi și să rugi ceva. Dar pot să-ți propun să te muți în acest apartament. Eu voi plăti pentru el, iar tu poți să locuiești. Asta va deveni cuibul nostru confortabil. Ești de acord? De acord. În acel moment, Carina a realizat că nu va putea refuza. A reușit să se îndrăgostească de acest bărbat și vrea să fie cu el. Fie că drepturile ei sunt cele ale unei amante, fie că fericirea va fi de scurtă durată, dar va fi. Și aceasta va fi fericirea ei. Așa gândea Carina. A fost dată afară de la muncă. De fapt, nu a doua zi, așa cum se aștepta, ci după o săptămână. Credeam că te vei răzgândi, spunea cu un ton sever Gennadi Anatolievici, directorul magazinului, în timp ce mergea înaintea Carinei. Despre greșelile tale, despre faptul că ai urcat în mașina unuia dintre clienți, am aflat. Dar am crezut, am avut încredere că ești o fată rațională. Dar tu... A dat din mână, exasperat. În concluzie, demisionează. De astăzi, nu mai lucrezi aici. Bine, bine? Nu te vei scuză. Nu vei cere să te iert și să te las? Directorul a fost surprins. Era obișnuit ca angajatele lui, la auzul cuvântului demisie, să înceapă să plângă și să se scuze. Dar pentru ce să mă scuz? Dacă vrei să mă dai afară, dă-mă afară. Mie nu-mi pasă. Carina s-a ridicat de pe scaun, și-a zâmbit reflecției din oglindă și a părăsit biroul directorului. În adâncul sufletului, s-a simțit puțin supărată că a fost dată afară. Îi plăcea munca, dar, pe de altă parte, demisiile sunt lucruri atât de mărunte. Cel mai important este că cu Vladimir totul merge bine. Romanul lor câștiga putere, iar Carina avea uneori impresia că tot ce se întâmplă este un basm. Se îndrăgostea din ce în ce mai mult de acest bărbat matur. Și se gândea din ce în ce mai puțin la faptul că el are o soție și un copil. Sentimentele și emoțiile au luat-o înaintea rațiunii. Carina nu putea să se opună acestui lucru. Cuplul se retrăgea aproape în fiecare seară în apartament, unde uitau de tot. Se bucurau de compania celuilalt. Erau interesați împreună nu doar în pat, ci și în afara lui. Lui Vladimir îi plăcea să afle că Carina vorbește fluent engleza, se pricepe bine la muzică și poezie. Iar când ea recita poezii, Vladimir se oprea, captând fiecare cuvânt. Iar Carinei pur și simplu îi plăcea să fie lângă el. Asculta cu un interes sincer toate poveștile lui despre muncă, călătorii, probleme cu mașina și,
în general, despre tot ce există în lume. Romanul lor dura deja o lună. În acest timp, Carina reușise să-și găsească un nou loc de muncă. Acum lucra ca vânzătoare de seară într-un magazin alimentar. Iubire, de ce ai nevoie de muncă? Se plângea Vladimir, nemulțumit. Pot să-ți dau bani. Desigur, nu sunt oligarhaș, nu pot să cumpăr un apartament, o mașină sau ceva atât de scump. Dar pot să-ți plătesc apartamentul și să-ți dau bani pentru tocuri. Renunță, bine? Aproape în fiecare zi îi cerea bărbatul. Nu, Vladimir, nu voi renunța. Cât timp vei fi cu mine? O lună? 2. Poate că deja mâine te voi plictisi. Și ce atunci? Vreau să lucrez, să mă dezvolt. Nu sunt o păpușă, sunt o ființă umană. Această raționalitate îl speria puțin pe Vladimir. Toate amantele lui anterioare erau exact păpuși, pe care nu le puteai scoate la muncă pentru nimic în lume. Carina era diferită în tot. Și această diferență față de oricine altcineva îl înnebunea pe Vladimir. Cu fiecare zi, Carina nu doar că nu îl plictisea, ci devenea din ce în ce mai necesară și indispensabilă. Vladimir se surprindea gândind că, dacă nu se văd cu Carina măcar câteva zile, îi este extrem de dor. Și nu doar de trupul ei, ci de vocea, râsul, zâmbetul ei, de conversațiile lor. Abia după 2 luni de relație, Vladimir a reușit să o convingă pe Carina să se mute într-un apartament închiriat. Mai bine zis, fata a arătat inițiativa. Într-o seară, beau ceai în bucătărie. Vladimir, pot să mă mut aici? Desigur, ce întrebări sunt acestea? Îți propun asta de mult, iar tu tot refuzi. Mută-te! Vladimir s-a bucurat, iar Carina i-a zâmbit recunoscătoare. De fapt, fata nu dorea prea mult să se mute aici. Deși era îndrăgostită de Vladimir, nu voia să fie dependentă de el. Nu voia să ia bani, să locuiască într-un apartament pe care el îl plătește, dar acasă devenise absolut insuportabil. Mama Carinei și tatăl vitreg au început să se certe constant. Inga Alexandrovna, mama fetei, și-a băgat în cap că pentru a întări relația lor cu bărbatul, au nevoie de un copil. Numai că iubitul ei nu împărtășea această opinie. Iar Inga Alexandrovna insista. Ceasurile biologice ale acesteia ticăiau, iar acel copil dorit ar putea să nu mai apară. Pe această temă, certurile din familia Carinei au devenit constante. Așa că fata și-a strâns lucrurile și s-a mutat în apartamentul pe care îl închiria bărbatul ei. Mama, ocupată cu certurile cu soțul, a înghițit povestea că fiica s-a mutat la o prietenă și nu a mai încercat să afle adevărul. Așa că Carina a pornit în căutarea libertății. Timpul a trecut, iar relația dintre Carina și Vladimir devenea din ce în ce mai puternică. Acest lucru nu îi surprindea doar pe fată, ci și pe bărbat, care se atașase de amanta sa din toată inima. El a început să petreacă fiecare minut liber cu Carina. Dar, desigur, la toate sărbătorile de familie, ea era singură. Nu putea să scape de familie. De exemplu, de anul nou în acele momente, Carina se simțea foarte greu. Se simțea abandonată și inutilă, dar niciodată nu i-a spus asta bărbatului ei. De fapt, ea niciodată nu a cerut să divorțeze, să plece din familie. Fata, așa cum a decis inițial, pur și simplu se bucura de fiecare moment petrecut cu Vladimir. Aici și acum, nu își făcea planuri și nu visa la perspective posibile. Ești ciudată, Carina, îi spunea uneori el, mângâind-o cu bâlâândețe pe păr. Nu ceri bani. Nu cer să pleci de la soție. Uimitor. Și care ar fi sensul să te rog să te desparți? Crezi că te vei despărți? Poate, spunea el zâmbind. Dacă ar fi vrut, s-ar fi despărțit de mult. Nu din cauza mea, ci din proprie dorință. Dar tu nu ai nevoie de asta. Te mulțumește totul. Și pe mine mă mulțumește. Și nu vreau să distrug ceea ce avem. Te iubesc prea mult. De obicei, după aceste mărturisiri, conversația lor se încheia. Vladimir nu avea nimic de spus. Era mulțumit de tot ce se întâmpla în viața lui. Antonina, soția lui, deși încerca periodic să facă scene de gelozie, nu îl deranja prea mult. Se obișnuise în acești ani că soțul ei mai are pe cineva. Iar ea, în opinia lui Vladimir, avea și ea un amant. De aceea, bărbatul nu simțea niciun sentiment de vinovăție, considerând că sunt la egalitate cu soția sa. Iar familia era o acoperire sigură. Avea nevoie de o reputație bună. Și își iubea fiica, încercând să petreacă timp cu ea. Poate puțin, dar încerca. Mâine se împlinește 1 an de când suntem împreună, a spus Carina, privind cu bâlâândețe la Vladimir.
Hai să pregătesc ceva delicios și să sărbătorim această dată. Da? Nu se poate, iubire. Mâine plec în vacanță cu familia. Te-am avertizat. Carina a simțit o tristețe în vocea lui Vladimir. Știa că Vladimir îi place să petreacă serile de familie cu ea. În acele zile, Carina pregătea ceva neobișnuit. Aprindea lumânări, cumpăra vin. Aceste seri erau pline de tandrețe și iubire, iar fata se raporta cu multă grijă la astfel de momente. Da, îmi pare rău, am uitat, a spus Carina, cu ochii plini de lacrimi. Ei bine, nu te întrista, vom sărbători sărbătoarea noastră când mă întorc. Ea a dat din cap în tăcere, în sufletul ei era un gol. După ce l-a condus pe Vladimir seara, Carina a plâns amar, așezându-se pe marginea băii. În ultima vreme, simțea tot mai des o tristețe apăsătoare, gândindu-se că relația cu Vladimir este un drum fără ieșire. Da, îl iubea, da, și el simțea căldură și tandrețe, dar cât va mai dura asta? 1 an, 2, 10? Carina devenea mai matură și deja se uita cu invidie la copiii care se plimbau veseli cu mamele lor. Ei bine, chiar acum, desigur, era prea devreme, dar fata își dădea seama că nu poate avea un copil cu Vladimir. Și nici nu voia. Un tată trebuie să fie mereu prezent pentru copil, nu o dată pe săptămână timp de o oră. Gândind aceste gânduri triste, Carina s-a dus la culcare. Dar nu s-a odihnit. Fata se răsucea, se întorcea și gândea. Gândurile erau grele. De obicei, Carina le alunga de la ea pentru a nu se întrista și a nu se îngrijora. Dar acum dorea să înțeleagă totul și să înțeleagă ce vrea de la viață. Ridicându-se dimineața complet epuizată, se pregătea să meargă la cumpărături pentru a se distrage puțin. Dar, deodată, cineva a sunat la ușă. Uimindu-se cine ar putea fi, a mers să deschidă. Iar pe prag stătea Vladimir zâmbind cu un buchet uriaș de flori. Tu, a șoptit Carina, care s-ar fi mirat mai puțin dacă pe pragul ei ar fi stat oricine altcineva. Eu? A râs Vladimir. Și pe cine așteptai? Pe amant? A întrebat ea, glumind și arătând cu degetul spre ea. Nu așteptam pe nimeni, iar mai ales pe tine. Trebuia să pleci în vacanță, dar ce s-a întâmplat? Planurile s-au schimbat. Am decis să petrec câteva zile cu tine. Și vacanța, familia, ce ai spus soției? De obicei, Carina nu era atât de curioasă, dar acum era atât de surprinsă de apariția bărbatului iubit, încât nu putea să-și stăpânească emoțiile. I-am spus că am o misiune de serviciu. Vladimir a reușit cu greu să așeze buchetul de flori pe o masă lângă ușă și a tras-o pe Carina la el. Fata a răspuns la sărut, dar s-a retras repede. Voia să afle totul. Voia să înțeleagă câte zile vor putea fi împreună. În tot timpul în care Carina s-a întâlnit cu acest bărbat, nu au avut niciodată ocazia să petreacă mult timp împreună. De obicei, întâlnirile durau câteva ore. Apoi, Vladimir se întorcea acasă. Dar acum totul era diferit. Soția lui era plecată în vacanță cu fiica. Vladimir, deci vom fi împreună în toate aceste zile? Nu va trebui să te întorci acasă? Nu chiar, iubire. Problema este că soției i-am spus o minciună parțială. De fapt, va trebui să plec. Doar că nu astăzi, ci peste 2 zile. Așa că hai să nu pierdem timpul. Grăbește-te, am rezervat o căsuță într-un loc minunat. Vom fi doar tu și eu. Să mergem. Carina s-a uitat surprinsă la Vladimir și a început să-și strângă lucrurile. Tot ce se întâmpla era nou pentru ea. În trecut, ei nu au mers nicăieri împreună. Foarte rar bărbatul își ducea amanta la restaurant. Locul era cunoscut. Carina și Vladimir întotdeauna luau cina în birou, feriți de privirile curioase. Iar despre faptul că personalul ar putea să se destăinuie, nu era de ce să se îngrijoreze. Ospătarii primeau bani foarte buni, inclusiv datorită abilității de a-și ține gura închisă. Dar ieșirile la restaurant pentru Carina și Vladimir erau rare. De obicei, își petreceau timpul în apartamentul închiriat. Nu le era niciodată plictisitor. Așa că excursia cu Vladimir a fost o adevărată surpriză pentru Carina. Aceste 2 zile au fost de poveste. Carina și Vladimir au mers mult, au vorbit și s-au iubit. Când a venit timpul să se întoarcă în oraș, fata s-a întristat. Iubirea mea, nu te întrista. Promit, când mă întorc din misiune, vom veni din nou aici. Dar acum trebuie să ne strângem și să plecăm. Am avion noaptea. Carina dădea din cap în tăcere și își strângea lucrurile. Se simțea tristă. Dar încerca să-și ascundă starea de Vladimir, știind că lui nu-i place când ea este tristă și plânge. Ei bine, pa!
Te voi suna. Voi încerca să-mi rezolv problemele cât mai repede și să mă întorc la tine. Sărutând-o pe Carina la revedere, Vladimir a plecat. Iar ea a plâns din nou din cauza emoțiilor copăleșitoare. Zilele treceau una după alta. Ca să nu se întristeze, Carina și-a luat mai multe ture de muncă și aproape nu mai era acasă. Munca și studiile, asta făcea fata, în timp ce iubitul ei era în misiune. Vladimir, așa cum a promis, o suna de mai multe ori pe zi, dar rar reușeau să vorbească normal. Ori ea era ocupată cu munca, ori Vladimir era distras de cineva. Misiunea lui se prelungea. Carina nu-l mai văzuse pe iubitul ei de mai bine de o lună. Întâlnirea de 5 minute, care a avut loc când el a fost în orașul natal pentru afaceri, și apelurile video rare, Carina nu le-a considerat. Îi era foarte dor și nu știa ce să facă. Nu știa ce să gândească. Știa cu siguranță că Vladimir s-a întors în oraș, dar nu a apărut niciodată și nu a sunat. Desigur, Carina ar fi putut să sune ea însăși, dar nu voia să facă asta. Se temea să nu dea peste soția lui Vladimir. Deși el îi spusese că soția nu îi răspunde niciodată la telefon, Carina nu credea prea mult în asta. De fiecare dată, când forma numărul de telefon al iubitului, se ruga să răspundă el. Nu știa cum să se comporte dacă în telefon se va auzi o voce de femeie. După ce s-a chinuit timp de 2 zile, a decis totuși să-i scrie măcar un mesaj. Carina avea o veste pe care dorea să o discute. Cu o săptămână în urmă, a aflat că este însărcinată. Cele 2 linii de pe test nu au surprins-o prea mult. Carina a ratat câteva doze de pastile contraceptive. Și iată, rezultatul nu a întârziat să apară. Pentru ea, deja decisese că vrea acest copil și este pregătită să-l crească singură. Dar dorea să împărtășească această veste cu Vladimir. Fata considera că sarcina ei ar putea fi un punct de plecare. Dacă el va spune să facă avort, atunci ea pur și simplu va dispărea din viața lui, oricât de greu i-ar fi. Dar dacă Vladimir se va bucura de sarcina ei, atunci... Aceste gânduri Carina se temea chiar să le finalizeze. Căci aici ar putea fi 2 variante: ea va deveni amanta veșnică, iar copilul ei va vedea tatăl câteva ore pe săptămână, sau Vladimir se va decide totuși să divorțeze. Dar, dacă să vorbim deschis, ultima variantă îi se părea pur și simplu fantastică. Vladimir a spus întotdeauna că nu are de gând să divorțeze. Dacă ar decide asta, ar pierde totul: statut, putere, bani, respect. Iar asta iubea mai mult decât orice pe lume. Vladimir, te rog, vino, trebuie să vorbim, a scris Carina un mesaj scurt. Nu a explicat nimic în mesaj, sperând că bărbatul va găsi totuși timp și va veni. Carina se învârtea nervoasă cu telefonul în mână. După ce a trimis mesajul, au trecut deja mai bine de 3 ore, iar el nu a răspuns, nu a sunat și nu a venit. Fata se plimba dintr-un colț în altul, gândindu-se de ce se comportă așa. Când a sunat cineva la ușă, Carina a sărit de surprindere. Dar, în sfârșit, a suspinat și a deschis ușa. Bună, te-am așteptat. Pe prag stătea o femeie necunoscută. Și cine ești tu? Eu sunt Antonina, soția lui Vladimir. Hai să vorbim, a spus ea calm și, ciocănind cu tocurile pe podea, a intrat în sufragerie. Așezându-se pe un scaun liber, Antonina a aruncat elegant o picior peste celălalt și, scoțând din geantă un pachet de țigări subțiri, a aprins una. Carina a intrat și ea în sufragerie, dar nu s-a așezat. A rămas în picioare, sprijinindu-se de perete. Frumoasă, de rasă, i-a trecut prin minte. Ai ceva, a spus Antonina, examinând-o fără rușine pe Carina și eliberând cercuri de fum din gură. Ești prima dintre fetele soțului meu care rezistă atât de mult. Sunteți împreună de mai bine de 1 an. Un record. De unde știi? A început Carina, dar râsul strident al Antoninei nu i-a permis să termine. Ce? Chiar ai crezut că nu știu nimic? Crezi că sunt proastă? Știu toate amantele lui. Cine a fost? Așa, Ecaterina, Svelana, Zanna, Camila, Victoria. Da, e lung să le enumăr. Au fost foarte multe, iar ele s-au schimbat foarte des. Nimeni nu a rămas lângă el mai mult de 2-3 luni. Numai tu. Am decis că ești o altă tânără proastă pentru o lună, ca toate celelalte, dar tu l-ai prins pe Vladimir cu ceva. A spus femeia cu amărăciune, întorcându-se. Îmi pare rău, a început Carina, dar Antonina a întrerupt-o. Da, taci și ascultă. Acum vorbesc eu. Carina a tăcut. Și așa se simțea în neorânduială, înțelegând că se simte vinovată în fața acestei femei frumoase și îngrijite. Se simțea vinovată că s-a băgat în familia ei și a provocat durere.
Dar chiar dacă Carina ar fi putut să întoarcă totul înapoi, nimic nu s-ar fi schimbat. Fata își dădea seama că nu ar fi putut să facă față sentimentelor pe care le avea pentru Vladimir. Așa că a luat decizia corectă să tacă și să o asculte pe Antonina, chiar dacă aceasta ar începe să o jignească. Are dreptul, a gândit ea, așteptând ca oaspetele ei să termine de fumat țigara și să continue. În ultima vreme, Vladimir s-a schimbat mult. A început să se intereseze de treburile mele, să pună întrebări ciudate, chiar a sugerat că poate ar fi bine să ne despărțim. Desigur, nu îndrăznea să vorbească direct, dar aceste aluzii m-au dus la gânduri neplăcute. Antonina a tăcut, iar inima Carinei a început să bată mai repede. Oare Vladimir voia să divorțeze din cauza mea? În mintea ei se învârtea aceeași idee. Comportamentul soțului m-a alarmat, așa că am decis să fac câteva verificări. Și am aflat multe lucruri interesante despre tine și Vladimir, despre unde vă place să luați prânzul, despre excursia voastră la țară. Ce? Te uiți atât de surprins la mine? Am bani, așa că pot să aflu totul. Dar acum nu despre asta este vorba. Despre ce? S-a interesat Carina, care deja se săturase să tacă. Despre ce? Păi, despre faptul că informația pe care am aflat-o nu mi-a plăcut. Nu este vorba despre gelozie, nu este despre asta. Este vorba despre mândrie. Am aflat că Vladimir se pregătește activ să divorțeze de mine. A deschis câteva conturi în care transferă bani, a cumpărat o casă, înregistrând-o pe numele său. Despre asta nu aveam nici cea mai vagă idee. Nu te voi obosi cu detalii, doar îți voi spune. Niciun rezultat nu va ieși. Dacă va decide să mă părăsească, atunci să plece, luând doar chiloții cu care era îmbrăcat la prima noastră întâlnire. Dacă nu era tatăl meu, Vladimir nu ar fi avut nimic. Nici bani, nici putere, nici mașină. Nimic. De ce îl iubești atât de mult? Eu pur și simplu îl iubesc. Minți. Pot încerca să măsor iubirea ta în bani. Cât să-ți dau ca să dispar din viața lui? Carina a clătinat din cap în tăcere. Ei bine, cum vrei, atunci nu-ți voi da nimic. Deși am decis deja totul cu soțul. El nu va mai veni la tine. Mi-am văzut mesajul, de aceea am venit. Soțul are acum un număr nou, iar această cartelă SIM este a mea. Mai mult, nu va mai vorbi cu tine. A făcut alegerea lui. I-am spus că poate pleca, dar doar în hainele cu care a venit. Sau să rămână cu mine și cu fiica noastră și să continue să trăiască o viață obișnuită. A ales să nu fie cu tine, a zâmbit cu ironie Antonina, încheind. Carina a tăcut, iar soția, ridicându-se de pe scaun, s-a îndreptat spre ieșire, iar deja stând la ușă, s-a întors. Îți recomand să pleci din oraș. O viață liniștită aici nu-ți voi da. Ei bine, unde aș putea să plec? Aici am mama, am muncă. Promit că nu mă voi mai apropia de Vladimir. Nu voi suna și nu voi scrie. Pleacă unde vrei, te-am avertizat. Dacă rămâi, să te gândești la tine. Cu aceste cuvinte, Antonina a părăsit apartamentul Carinei, iar fata a căzut pe podea și a început să plângă. Nu voia să creadă că Vladimir a părăsit-o, că a ales banii, dar faptele sunt lucruri încăpățânate. Ele spuneau că bărbatul a ales o viață confortabilă, renunțând la Carina. Fata încă locuia în apartamentul închiriat. Locuința era plătită pentru 6 luni înainte, așa că nimeni nu îi cerea Carinei să elibereze spațiul. Încă mai spera că Vladimir va apărea, se va decide să vorbească cu ea, chiar și pentru ultima dată. Nu voia să plece din orașul natal. Deși Antonina îi promisese amantei soțului o viață veselă, nu se întâmpla nicio schimbare sau neplăcere pentru Carina. Și a decis cu ușurință că Antonina amenința doar dintr-o furie neputincioasă. Voia să o sperie, să o pună la punct. Când la muncă Carina a fost chemată în biroul directorului pentru o discuție, mergea acolo cu sufletul liniștit. Chiar spera la o promovare. În colectiv se vorbea de mult timp că Carinei îi se va oferi un loc de muncă permanent și o funcție bună. Iar ea avea nevoie de o muncă bună și un salariu mare. Fata a decis să-și lase copilul și înțelegea că pentru a crește un bebeluș sunt necesari mulți bani. Carina era de acord cu orice slujbă, atâta timp cât era plătită. În ceea ce privește studiile, nu avea grisi. La universitate, semnase de mult pentru a avea acces liber. De la ea se aștepta doar să predea la timp lucrările și să susțină examenele cu note de trecere. Cu asta, Carina se descurca fără probleme. Pot să intru? Da, intrați. Carina a intrat în birou și s-a așezat pe un scaun lângă masă. Carina Iurievna, am vrut să discut cu tine. Situația este astfel încât nu mai poți lucra la noi. Ce? De ce?
Hai să lăsăm formalitățile, bine? Directoarea a suspinat. Ați trecut pe calea unor oameni influenți. Am fost rugată insistent să te concediez, dacă nu vreau probleme. Și eu nu vreau probleme, așa că ești concediată. Nu trebuie să lucrezi pentru a compensa. Totul va fi înregistrat retroactiv. Carina a încercat să protesteze, dar directoarea, privindu-o sever, a spus că nu-i recomandă să contest și să dovedească ceva. Desigur, poți să nu mă asculți, e treaba ta. Dar dacă vrei probleme, îți vei cere drepturile. Dar mai bine ascultă-mi sfatul, fii mai înțeleaptă. Pur și simplu liniștește-te și continuă-ți viața. Ai înțeles? Carina mergea pe coridor ca o umbră. Colegii care o întâlneau încercau să afle despre o promovare, dar ea doar dădea din cap în tăcere. Voia să fugă de toți și să se ascundă undeva, astfel încât nimeni să nu o deranjeze. Carina abia a reușit să ajungă acasă când a primit un mesaj pe telefon. A aruncat o privire rapidă asupra expeditorului. Pe ecran scria iubit. Inima ei a sărit, dar apoi și-a amintit că e-mail-ul era al soției lui Vladimir și a deschis mesajul, fără a se aștepta la nimic bun. Am avut răbdare, așteptând să pleci, dar nici măcar nu ai considerat necesar să părăsești apartamentul pe care l-a plătit soțul meu. Nu voi tolera o asemenea nesimțire. Te avertizez încă o dată, pleacă din oraș. Va fi mai rău. Carina a citit din nou mesajul și a aruncat telefonul în perete. Dispozitivul s-a făcut bucăți. Iar ei s-a părut că nu s-a stricat doar telefonul ei, ci și ea însăși. Distrusă, călcată în picioare, moartă. În acea noapte, Carina a dormit prost. Se gândea intens unde ar putea să plece, înțelegând că soția lui Vladimir nu o va lăsa atât de ușor. Dar până dimineața nu a găsit nicio soluție. Nu avea pe cine să ceară ajutor sau sfat. Își pierduse toate prietenele după ce a început să trăiască cu Vladimir. Nu mai avea timp să iasă cu fetele în cluburi și cafenele, și nici nu voia. Acolo erau băieți, flirt, băutură, iar ei nu-i trebuia nimic din toate acestea. S-a dizolvat atât de mult în bărbatul iubit, încât orice interacțiune cu alți băieți o consideră o trădare. Dimineața, strângând lucrurile în geanta de voiaj, Carina a părăsit apartamentul în care fusese atât de fericită. Nu știa ce să facă cu cheile, așa că le-a lăsat în cutia poștală, gândindu-se că așa va fi corect. Se îndrepta spre casa ei. A decis să-i spună totul mamei. Se aștepta la ajutor. Carina, a spus surprinsă Ina Alexandrovna, deschizând ușa, de ce nu ai sunat? S-a întâmplat ceva. În ultimul an, fiica fusese oaspete rară la mama ei. Se comunicau din ce în ce mai mult la telefon. Fiecare avea viața ei. Carina își construia o relație cu Vladimir, iar Inga Alexandrovna încerca să fie fericită cu soțul ei. De fapt, ambele femei nu-și găsiseră încă fericirea, sperând că totul era încă înainte. Bună, mamă! Carina s-a aruncat în brațele mamei. Totul este atât de rău. Trebuie să vorbesc cu tine. Am nevoie de ajutor. Intră, draga mea. Ce s-a întâmplat? De ce nu ai venit mai devreme? Nu ai sunat. Asta e vina mea. Ne-am distanțat, plângea mama, așezându-și fiica pe canapea. Ei bine, spune-mi, nu te teme, suntem singure. Stepan este la schimb, așa că nimeni nu ne va deranja. Mamă, adu-mi, te rog, apă. Fetei era greu să-și adune gândurile și îi era frică să-i mărturisească mamei totul. Să-i spună că fiica ei iubită, unică, trăia cu un bărbat căsătorit, că s-a băgat în familia altcuiva. Carina știa că mamei nu-i va plăcea să audă asta. Inga Alexandrovna a considerat întotdeauna amantele murdare, femei nedemne. Iar acum fiica ei devenise așa, iar Carina trebuia să recunoască asta. Iată, ia! Inga i-a întins fiicei un pahar cu apă. Carina a luat o înghițitură și a început să povestească. Primele propoziții îi veneau greu, dar pe măsură ce vorbea, îi devenea mai ușor în suflet. Se străduia să nu se uite la mamă, temându-se să nu citească în ochii ei judecata, disprețul. Dar, ridicându-și privirea, Carina a văzut în ochii femeii care o născuse lacrimi. Eu sunt de vină pentru tot, a șoptit Inga Alexandrovna. Nu ți-am dat dragostea de care aveai nevoie. Ai crescut fără tată. Așa că ai compensat lipsa dragostei lui cu aceste relații. De ce nu mi-ai spus mai devreme? De ce? Nu am vrut să mă bag în viața ta și să-ți transfer problemele mele. Dar nimic nu s-ar fi schimbat, mamă. Nu este vina ta. L-am iubit prea mult pe Vladimir. Și acum îl iubesc. Carina, acoperindu-și fața cu mâinile, a început să plângă.
Ei, bine, liniștește-te, nu plânge, vom găsi o soluție. Mama îi mângâia fiica pe cap, iar apoi, îndepărtându-se de Carina, a întrebat: ești sigură că vrei să păstrezi copilul? Va fi greu să-l crești singură, știu eu. Desigur, te voi ajuta, dar trebuie să conștientizezi toată responsabilitatea. Mamă, sunt sigură că vreau să păstrez acest copil, deja îl iubesc. Și în legătură cu greutățile? Ei bine, tu te-ai descurcat, așa că și eu voi putea. Eu sunt puternică. Dar dacă ai decis totul, voi suna pe mătușa Ludmila. O mai ții minte? Mătușa Ludmila, sora bunicii lui Carina, era o amintire. De fapt, nu o iubea foarte mult. Dar nu avea de ales. Trebuia să plece din oraș, iar satul în care locuia Ludmila Iurievna era un refugiu ideal. Nu era o zonă izolată, dar Antonina nu-i putea face rău lui Carina acolo. Când Carina era la școala primară, mergea adesea la mătușa din sat. Bunica murise deja, iar mama nu mai avea alți rude. În oraș, Carina nu avea pe cine să lase, așa că Inga Alexandrovna o trimitea pe toată vara la aer curat. Mătușa o primea cu bucurie pe nepoata ei. Fiul ei plecase deja în alt oraș, se căsătorise, venea rar la mama lui. Soțul lui Ludmila Iurievna murise. Era cu 20 de ani mai în vârstă decât ea, așa că, deși devenise văduvă, era destul de energică și plină de viață. Evident, rămânând singură, Ludmila a început să se întristeze, iar Carina a devenit pentru ea o evadare. Totuși, bucuria ei se manifesta într-un mod destul de specific. O punea pe Carina să o ajute cu treburile gospodărești de dimineața până seara. Să gătească prânzul, să facă curățenie în casă, să plivească grădina. Carina visa toată vara să ajungă cât mai repede în oraș și să meargă la școală. Iar când fetița a crescut puțin, a început să refuze categoric să mai meargă la sat. Nu mă mai duc acolo. Și, oricât de mult a încercat mama să o convingă, nu a reușit. Fetița era dispusă să stea singură acasă, doar să nu meargă la mătușă. Ei bine, Cariș, poți să te pregătești. Mătușa Ludmila te așteaptă și se bucură că vii. Ei este foarte trist singură. Dar ce? Fiul ei nu vine deloc. Păi, el locuiește la 1000 de kilometri, nu poți să te duci prea des. Vine în concediu, dar în res. El a invitat-o pe mama la el, dar tu o știi pe Ludmila. Se ține de casa ei cu dinții și unghiile. Și nici nu s-a înțeles cu nurorile. Ei bine, în general, lasă-i în pace. Nu avem timp de vorbă. Dacă vrei să pleci astăzi, trebuie să te pregătești. Autobuzul pleacă în 2 ore. Mamă, nu există altceva decât autobuze? Fetei îi era puțin teamă să plece la sat, unde transportul circula conform unui program. Totuși, era însărcinată. Și, în general, nu voia să se închidă în pustietate pentru mult timp. Nu, desigur. În copilăria ta, satul avea deja o infrastructură normală, iar acum s-a transformat complet. Pur și simplu, cu autobuzul este cel mai convenabil. Poți merge și cu trenul electric, și cu microbuzul. E bine, a suspinat Carina. Și nu trebuie să mai fac bagajele. Totul este în geantă, cu care am venit. Ei bine, atunci hai să mai bem o ceașcă de ceai și să mergem la gară, da? Nu, mamă, hai fără ceai. Mai bine să mergem la cel mai apropiat magazin. Trebuie să-mi cumpăr un telefon nou, l-am distrus pe al meu. Și o cartelă SIM nouă. Dacă decid să părăsesc acest oraș, trebuie să rup toate legăturile. Autobuzul sălta pe drumul de țară. În fereastră se perindau case înclinate și case destul de solide. Cerul era înnorat și deja începea să plouă ușor, care se intensifica treptat. Carina privea melancolic pe fereastră. Vremea de afară reflecta perfect starea ei sufletească, gri și tristă. Fata nu știa ce o așteaptă în față, cum se va desfășura viața în sat, cum se va înțelege cu mătușa. Dar va trebui să se înțeleagă, nu avea altă opțiune. Înțelegea că va trebui să trăiască în sat cel puțin 2-3 luni, iar apoi va putea să se gândească la întoarcere. Nu mă va alunga Antonina toată viața, aproape că a spus cu voce tare, dar s-a oprit, privindu-le pe bătrânul care dormea liniștit lângă ea. S-a uitat din nou pe fereastră. Carina trăia în sat deja de 3 luni. În această perioadă reușise să se înregistreze pentru sarcină la spitalul din sat, care era aproape. Relațiile cu mătușa Ludmila s-au dovedit a fi bune, prietenoase. Femeia, desigur, nu a aflat tot adevărul despre motivul pentru care ruda ei a decis să vină la ea, dar nici nu a insistat. Se bucura pur și simplu că acum nu mai era singură.
O îndemna pe Carina să rămână la ea și după nașterea bebelușului. Ce ai de făcut în oraș? Întreba mătușa, sorbind din ceai, uitându-se la Carina. Aici avem aer curat și spațiu. Eu, încă fiind în putere, te voi ajuta cu bebelușul. Iar în oraș vei fi singură. Mama nu te va ajuta, trebuie să muncească. Rămâi. Mă voi gândi, zâmbea fata. Se gândea din ce în ce mai mult la faptul că îi plăcea în sat și că nu-i mai venea să se întoarcă în oraș. Cine o așteaptă acolo? Nimeni. Iar mama poate veni și ea în vizită. De fapt, Carina nu a iubit satul imediat. În primele zile era gata să plece, dorea să se întoarcă înapoi. Dar apoi, obișnuindu-se, a început să se gândească la ce ar putea să facă. La început avea bani, dar nu foarte mulți, așa că Carina se gândea cum și unde ar putea să-și găsească un loc de muncă. Fetiță, nu te gândi la prostia asta, îi spunea mama la telefon. Îți voi trimite bani, îți va fi suficient. Ce ai nevoie în sat? Dar Carinei îi era jenă să ia bani de la mama, mai ales că înțelegea că, odată cu apariția copilului, cheltuielile vor crește, iar să-i pună pe umerii mamei și necesitatea de a întreține nepoata nu voia. Așa că, împăcându-se cu gândul că va trebui să trăiască în sat o vreme, a decis să caute un loc de muncă. Opțiunile erau puține. Cea mai apropiată fermă de păsări, unde lucrau majoritatea femeilor din sat, sau un magazin alimentar. Carina a decis să încerce norocul în magazin și a avut noroc. Se pare că directorul concediase anterior vânzătoarea pentru furt, iar pe noua nu o angajase încă. Iar doritori de muncă nu erau atât de mulți. Tinerii voiau să plece în oraș, iar bătrânii să înșele pe cineva. Așa că directorul se gândea deja că va trebui să stea singur la teșghea. Nu voia să facă asta. Avea lucruri mai importante de făcut. Când Carina a venit la magazin să întrebe dacă au nevoie de cineva, directorul a sărit de bucurie. Nici măcar nu l-a deranjat faptul că ea era însărcinată. I-a promis că nu va trebui să care greutăți. Important era să muncească bine și cinstit. Carina l-a asigurat că totul va fi bine. Au dat mâna. Fata a lucrat o săptămână da, o săptămână nu. S-a familiarizat rapid cu localnicii și i-a iubit sincer. Îi plăcea mătușa Tamara, care, după ce cumpăra tot ce îi trebuia, rămânea în magazin încă o jumătate de oră. Să mai povestească. Îi plăcea și Ignat Mihailovici, care venea în fiecare zi să cumpere o sticlă pentru muncitorii de la construcții și periodic cumpăra 2 ciocolate. Una pentru Carina, cealaltă pentru fiica lui. Oamenii din sat erau diferiți, dar totuși sufletești și buni. Comunicarea, munca, grijile o ajutau pe Carina să-l uite pe Vladimir. Nostalgia o copăleșea noaptea. Când totul din jur se liniștea, Carina voia să plângă. Uneori devenea insuportabil. Fata apuca telefonul, începea să formeze rapid numărul pe care îl știa pe de rost, iar apoi, revenind în sine, punea telefonul deoparte, amintindu-și că seimeul era acum la Antonina. Cu cât trecea mai mult timp, cu atât îi era mai ușor să respire. Nu, dragostea pentru Vladimir trăia în inima Carinei. Pur și simplu, încet, încet, adormea, rămânând o amintire, o poveste. Dar totul s-a schimbat într-o zi. Autobuzul sălta nervos pe drumul prost. Carina, stând lângă fereastră, încerca să observe peisajul. În sufletul ei era neliniște. Mergea la spital, dar nici analizele viitoare, nici vizita la doctor nu o îngrijorau pe Carina. Era îngrijorată din cauza mamei. De îndată ce s-a urcat în autobuz, telefonul a sunat. Salut, mamă! Salut, Carin! Trebuie să-ți spun ceva important. La mine, iar Carina nu a mai auzit niciun cuvânt. În telefon au început interferențe. Naiba! A înjurat Carina, dar, văzând privirea dezaprobatoare a bătrânei care stătea lângă ea, a vorbit mai încet. Mamă, nu te aud, sunt în autobuz, conexiunea este proastă, te sun mai târziu. Dar, se pare, mama nu a auzit, pentru că telefonul, pe care Carina încă îl ținea în mână, a sunat din nou după câteva secunde. Dar fata din nou nu a reușit să vorbească. Conexiunea era pur și simplu groaznică. Mama a sunat încă de 5 ori. Carina a început să se streseze, neînțelegând ce s-a întâmplat, de ce mama o suna din nou și din nou. Inga Alexandrovna nu s-a distins niciodată printr-o astfel de perseverență, iar dacă Carina avea probleme cu conexiunea, ea pur și simplu suna mai târziu sau aștepta ca fiica să o sune singură. Mamă, am probleme cu conexiunea, merg cu autobuzul, a scris rapid Carina un mesaj. Dacă este ceva urgent, scrie-mi. După ce a trimis rapid mesajul, Carina a început să se uite la telefon, așteptând un răspuns. Dar dispozitivul,
Trădător, a scos un sunet și s-a închis. Asta mai lipsea. A realizat că telefonul se descărcase. În ultima vreme, Carina pur și simplu uitase să-l pună la încărcat. Folosea puțin, iar nimeni nu o suna, în afară de mamă. Împinând inutilul bucată de plastic în geantă, a început să se gândească ce s-ar fi putut întâmpla cu mama. De ce voia atât de mult să împărtășească asta cu fiica ei? Încercând să alunge toate gândurile înfricoșătoare, Carina a început să se îndrept spre ieșirea din autobuz. Voia să ajungă cât mai repede la spital și să se întoarcă acasă, să-și încarce telefonul și să-și sune mama. La spital, Carina a petrecut puțin mai mult de o oră. Doctorul a bucurat-o, spunând că analizele sunt bune și nu există motive de îngrijorare. Se apropia de casa mătușii cu un zâmbet ușor, imaginându-și cum va arăta copilul ei când se va naște. Dar zâmbetul a dispărut rapid de pe fața Carinei, iar inima i-a început să bată mai repede. Lângă gardul mătușii stătea o mașină pe care fata ar fi recunoscut-o dintr-o mie. Căci aparținea lui Vladimir. Ce caută el aici? A trecut prin capul ei această întrebare, iar fata, accelerând pasul, s-a grăbit spre casă. Mașina era goală, iar pe Vladimir Carina l-a văzut pe o bancă. Bărbatul stătea cu spatele și fuma. "Salut!" a spus Carina în șoaptă, apropiindu-se. Vladimir arăta rău, neîngrijit, cu o tunsoare crescută și cu niște ochi stinși, dar chiar și în această stare, Carina îl iubea. Voia să se lipească de el cu tot corpul și să nu-l mai lase să plece. Să-i spună cât de mult i-a fost dor de el, cât de rău i-a fost. Să-i spună că poartă sub inimă copilul lui. S-a așezat lângă el. "Cum ai găsit?" "Mama ta m-a ajutat." "Ceva nu-mi vine să cred," a întins Carina, înțelegând în sfârșit de ce mama o căuta atât de insistent. "De ce?" s-a mirat Vladimir. "Deși ai dreptate. La început, Inga Alexandrovna a vrut să mă lovească cu mătura, strigând că ți-am distrus viața. Dar am găsit cuvintele potrivite." "Care?" "I-am spus că te iubesc." "Te iubesc foarte mult," a repetat el, uitându-se în ochii Carinei. La aceste cuvinte, inima ei a sărit. Dar fata se temea să-și arate bucuria. Nu înțelegea de ce a venit Vladimir și ce vrea de la ea. "Vladimir, dar de ce ai venit?" "De ce?" "Am venit pentru tine, după tine. Mi-a fost dor și nu mai pot și nu vreau să fiu fără tine." "Dar ce se întâmplă cu soția, cu copilul?" "Cu Antonina ne-am despărțit." "Dar fiica?" "O voi iubi." "Când ai reușit să te desparți?" "Tu ai ales cariera, banii și toate celelalte," mi-a spus soția ta. "Știam că a fost la tine, știam." Deși Antonina a negat, am înțeles că nu ai dispărut fără motiv. "De ce ai plecat?" Fata tăcea, cântărind dacă merită să-i spună lui Vladimir totul. Încă nu credea pe deplin că el a renunțat la tot și a venit la ea. Suflând greu, Carina a povestit și despre cum Antonina a venit la ea, și despre cum a forțat-o să plece de la muncă și să părăsească orașul. A spus că ți-a dat dreptul de alegere, bani sau eu, iar tu ai ales prima. A mințit. "Nu, mi-a fost frică să plec în neant. Știam că Antonina nu mă va lăsa să plec liniștit, nu-mi va da divorț. Înțelegeam că va dori să mă calce în picioare și să mă priveze de tot. De ce ai decis să dispari din viața mea, să te comporți ca un laș?" Pe fața bărbatului, fata a înțeles că cuvintele ei îl rănesc, dar nu avea de gând să tacă. I-a provocat lui Carina prea multă durere comportamentul bărbatului iubit. "Ai dreptate, m-am comportat ca un laș și regret foarte mult acum. De fapt, te iubesc foarte mult și am realizat asta în momentul în care te-am pierdut. Când Antonina s-a mai liniștit puțin după conversația noastră, am decis că pot să mă întâlnesc cu tine, să vorbesc. Te-am sunat, dar telefonul era inaccesibil. Am mers la apartament, dar nici acolo nu erai. În cutia poștală am găsit cheile și am înțeles că nu mai locuiești acolo. La muncă nu erai nici tu. Nu știam unde să alerg. Și ce urmează? Apoi am vrut să te găsesc. Am încercat, dar am realizat că nu pot să-ți ofer nimic. Relațiile pe care le-am avut până acum nu mă mai satisfăceau. Dar nu puteam oferi nimic altceva, așa că am decis să vorbesc cu socrul meu." "Cu socrul? De ce cu el?" "E o poveste lungă." "Nimic grav, nu mă grăbesc nicăieri." După privirea Carinei, bărbatul a înțeles că va trebui să-i povestească totul. De la început până la sfârșit. În caz contrar, această fetiță nu va fi a lui. Iar asta nu putea să permită. "Ei bine, ascultă. Povestea este lungă și nu prea frumoasă," a zâmbit Vladimir. "Când aveam 20 de ani, m-am angajat să lucrez pentru Victor Petrovici, tatăl Antoninei, ca și curier. Era o muncă ușoară,
Eram încă la universitate, mă mulțumea totul. În curând am început să îndeplinesc nu doar sarcinile de muncă, ci și cererile lui personale. Puteam să merg și la magazin pentru produse pentru familie și să scot câinele la plimbare, dacă nu mai putea nimeni. Cu alte cuvinte, aveam diverse sarcini. Dar pentru ele eram bine plătit. Într-o zi, Victor Petrovici m-a chemat în birou și mi-a propus să mă căsătoresc cu Antonina. Ce? A întrebat Carina, surprinsă. Așa. Aveam ochii cam la fel de mari când am auzit această propunere. Dar apoi a devenit și mai interesant. Propunerea lui Victor Petrovici m-a șocat. Atunci nu comunicam aproape deloc cu Antonina. De fapt, o văzusem doar de câteva ori, iar conversațiile noastre erau întotdeauna de formă. Bună ziua! La revedere! Victor Petrovici, văzându-mi fața confuză, a închis biroul și mi-a povestit o poveste. Se pare că Antonina era însărcinată de iubitul ei Igor, dar Victor Petrovici nu-l dorea pe acest ginere. Igor fusese deja închis pentru o infracțiune minoră, mama lui înghețase beată sub un gard, iar tatăl bea. Victor Petrovici i-a interzis fiicei să se căsătorească cu el. Dar nu se putea lăsa lucrurile așa. Dacă Antonina ar fi născut fără soț, reputația tatălui ar fi avut de suferit. Și Victor Petrovici era gata să o trimită pe fiica sa la avort, doar pentru a evita rușinea. Dar atunci a intervenit soția, mama Antoninei. Așa că el a decis să iasă din situație cu cele mai mici pierderi și să găsească un soț pentru Antonina. Nu avea prea multe opțiuni. Unul dintre ei eram eu. De ce tu? Ce te-a atras pe tine la tatăl Antoninei? Ce era rău în mine? A zâmbit Vladimir. Ei bine, da, fără bani, dar tânăr, cu perspective. Dar, probabil, cel mai mare avantaj erau părinții mei. Mama a lucrat toată viața ca profesoară, iar tatăl a predat la universitate. Desigur, șefului ar fi plăcut mai mult niște proprietari de restaurante, dar nu avea prea multe opțiuni. Părinții mei inteligenți câștigau clar la capitolul rudele lui Igor în scurt. Victor Petrovici mi-a propus o afacere. Am fost de acord. Imediat. Nu, am luat o zi să mă gândesc. Pe de o parte, condițiile pe care mi le-a propus Antonina papa erau avantajoase. Primeam o poziție bună, o mașină, posibilitatea de a câștiga bani. Dar pe de altă parte, aveam o soție pe care o cunoșteam puțin și pe care nu o iubeam, și încă un copil de la un alt bărbat. Aici era de ce să mă gândesc. Dar totuși, dorința mea de a ieși în lume, de a câștiga bani și putere a câștigat. Am fost de acord cu această propunere. Carina, șocată, doar a dat din cap. Nu-i venea să creadă în realitatea celor întâmplate. Părea că imaginea ideală a lui Vladimir, pe care reușise să o construiască în decursul unui an de relație, se crăpa încet. Dar acest lucru nu o respingea pe Carina. Dimpotrivă, simțea o tristețe apăsătoare care îi umplea inima. Când tatăl i-a spus Antoninei că eu voi fi soțul ei, a avut o isterie. A strigat, m-a blestemat, s-a aruncat asupra mea cu pumnii. Soacra a văzut ce se întâmplă cu fiica sa și a poruncit să-i lase singuri. Nu știu despre ce au vorbit, dar după acea conversație, ea a început să se comporte diferit. Nu m-a iubit cu o dragoste specială, dar relația noastră s-a stabilizat. După ce ne-am căsătorit, am început să locuim împreună într-un apartament pe care ni l-a cumpărat socrul. În primele zile, Antonina se ferea de mine, dar apoi s-a obișnuit, a început să gătească chiar și prânzuri și să zâmbească la întâlnire. Iar eu, spre surprinderea mea, după o lună, m-am prins că Antonina îmi place. Inteligentă, frumoasă, bună. Putea să mă asculte, să-mi ofere un sfat bun, să mă mai certe din când în când. În scurt, cuplul nostru ciudat a început să semene cu niște tineri căsătoriți obișnuiți. Deși era o excepție, noi nu am dormit împreună. Și nici nu am insistat. Eram prea absorbit de noua mea muncă și de treburile mele. Patul nu mă interesa prea mult atunci. Iar Antonina a avut un avort spontan. A fost o perioadă grea. Ai fost cu ea. Nu ai plecat. Nu ai divorțat. Acum Carina nu înțelegea de ce Vladimir a rămas să trăiască cu Antonina, dacă ea a pierdut copilul și nu mai era nevoie să ascundă rușinea. Nu puteam divorța. Aveam o înțelegere cu Victor Petrovici. Trebuia să locuiesc în Antonina numai puțin de 5 ani. Și nici nu voiam divorțul. Abia începusem să mă descurc la noul loc de muncă. Înțelegeam că fără sprijinul socrului nu voi putea avansa. Vladimir a tăcut, apoi a adăugat foarte încet. Și mi-a fost milă de Antonina. Nu era vinovată că s-a îndrăgostit de un tip nepotrivit și că a pierdut copilul. Am susținut-o cât am putut. Am ținut sub control istericile ei,
Impulsurile de a fugi la Igor, apropo, tipul era cu adevărat dubios. Putea apărea la ușa apartamentului nostru, să spună o mulțime de răutăți și să dispară. Nu vreau să te implic în aceste detalii, nu mai sunt relevante. Voi spune doar un lucru. La un moment dat, eu și Antonina am ajuns la concluzia că ar trebui să încercăm să trăim ca o familie normală. Și chiar am reușit să facem asta pentru o vreme. Adevărat, nu pentru mult timp. Și ce a urmat? Noi, Antonina și cu mine, am locuit împreună, am încercat să concepem un copil, dar fiecare era în lumea lui. Tatăl ei a ajutat-o să deschidă un mic magazin. Ea se ocupa cu bijuteriile, eu lucram, urcând pe scara carierei. Și știi, cumva, cei 10 ani de viață comună au trecut neobservați. Când am realizat că eu și Antonina suntem împreună de atâția ani, am fost chiar șocat. În acești ani am realizat multe, știam că acum mă respectă pentru mine, pentru mintea mea. Dar în continuare înțelegeam că dacă Victor Petrovici se va supăra, nimic nu mă va ajuta. Voi pierde atât locul de muncă, cât și respectul. Nimeni nu vrea să se certe cu influentul Victor Petrovici. Carina a dat din cap în tăcere, știa că socrul lui Vladimir era o persoană influentă. Apoi Antonina a spus că așteaptă un copil. Am fost fericit, dar nu eram sigur că este al meu. Intimitatea noastră totuși nu era frecventă. Am avut alte femei, iar în viața Antoninei, din când în când, apărea din nou acest Igor, știam că soția mea îi dă bani și o ajută. Au avut perioade scurte de împăcare și noi certuri. Dar nu mă privi așa, a zâmbit trist Vladimir. Înțeleg că tot ce spun este greșit și josnic, dar eu mi-am ales această viață. Până să te întâlnesc pe tine, totul era bine. Nu credeam în dragoste, iar banii și influența în orașul nostru mă făceau fericit. Bărbatul a suspinat. Așadar, despre ce vorbeam? Despre sarcina soției mele. Carina voia să asculte povestea până la capăt. Îi era foarte frică că în timpul povestirii va ieși la iveală o alt adevăr neplăcut despre bărbatul ei iubit. Adevărul pe care Carina nu va putea să-l accepte și să-l înțeleagă. Da. Ei bine, în general, Antonina mi-a spus că așteaptă un copil. Am întrebat cine este tatăl. Eram deja pregătit pentru copii, dar totuși voiam să cresc copilul meu, nu unul nelegitim. Se pare că anii își spuneau cuvântul. Antonina, auzind întrebarea mea, a făcut un scandal, dar, liniștindu-se, m-a asigurat că copilul este al meu. Sarcina îi era greu de suportat. A stat aproape tot timpul în spital, temându-se să nu piardă copilul. Dar de data aceasta totul a decurs bine. La vremea potrivită Antonina a născut o fetiță. Eu, totuși, nu m-am putut abține. Am făcut un test ADN și am aflat că Anna este fiica mea. După asta, Antonina s-a dedicat complet maternității. Eu nu o mai interesam deloc. Comunicarea noastră se limita la discuții despre sănătatea fiicei, vacanțe și vizite la părinți. Păstram aparențele unei familii normale. Chiar dacă aveam amante, încercam să fac asta în secret. Stabilind imediat toate limitele. Da, lângă mine nimeni nu stătea prea mult. 2-3 luni, și gata. Iar tu, ești o excepție. Și știi, a spus Vladimir, sunt chiar fericit că totul s-a întâmplat așa. Fericit că Antonina mi-a dat un imbold să schimb totul în viață. Dacă nu era ea, nu m-aș fi decis. Bărbatul a tăcut, iar Carina a dat din cap, neînțelegând și a întrebat. Despre ce vorbești? Acum vei înțelege. Îți amintești cum nu am plecat cu soția și fiica în vacanță, ci am venit la tine, când am petrecut 2 zile împreună la țară. Aceste 2 zile de poveste Carina le-a ținut minte pentru totdeauna. În acele zile i-a fost foarte bine și cald. Atunci a rămas însărcinată. Adevărul este că Vladimir nu știa încă că va deveni din nou tată. Cu această veste, fata nu se grăbea. Voia să asculte povestea până la capăt. Așa cum s-a dovedit, când am fost la țară, cineva ne-a urmărit, o persoană pe care Antonina o angajase. Așa cum am înțeles, ea bănuia de mult că eu am pe cineva constant. Voiam foarte mult să o văd, fără să întreb de ce. Nu știu, probabil, i-a fost greu să accepte că eu am avut o relație constantă, iar ea nu. Dar când eu nu am plecat cu ea și cu fiica în vacanță, Antonina a sunat un detectiv și i-a poruncit să mă urmărească. El a făcut suficiente fotografii cu noi doi. Când m-am întors din călătorie de afaceri, Antonina mi-a făcut un scandal. Ei bine, mai departe știi. Ce știu? Că ai renunțat la mine. Carina a suspinat. Asta știu. Dar ce faci aici și cum ai reușit să divorțezi? Nu înțeleg. Vladimir a ridicat capul și s-a uitat trist la Carina.
Ea a văzut că bărbatul ei iubit nu vrea să vorbească despre acest subiect. Era greu. Dar Carina nu voia să renunțe. Așteptase prea mult, suportase, iubise și nu ceruse nimic în schimb, iar acum voia să ceară adevărul și sinceritate. Așa că, atunci când tăcerea s-a prelungit, Carina a spus destul de ferm: dacă nu mai ai nimic de spus, atunci voi pleca. Mulțumesc că ai venit. Nu pleca. Mi-e greu să vorbesc despre asta. Știi, să începi totul de la zero, să distrugi, să construiești este foarte înfricoșător. Dar și mai înfricoșător mi-ar fi fost să te pierd pentru totdeauna. După ce a tăcut un minut, Vladimir a început din nou să vorbească. În general, după scandalul pe care mi l-a făcut Antonina, a trebuit să mă ascund. Mi-a luat cartela SIM, dar numărul tău l-am ținut minte pe de rost. Ți-am trimis un mesaj de pe un nou număr, dar nu am primit răspuns. Nici măcar notificări de livrare nu au venit. M-am îngrijorat. Am sunat, dar telefonul tău era inaccesibil. Apoi s-au complicat lucrurile. Când m-am eliberat puțin, am început să sun, să scriu, dar telefonul tău era din nou inaccesibil. Ai părăsit apartamentul. Am fost pur și simplu în panică, iar Antonina a început să facă din nou probleme. În viața ei a reapărut Igor, care o chinuia constant cu mesaje, o aștepta lângă locul de muncă. A început să se descarce, să țipe la mine, chiar și la fiică. Asta nu se întâmpla înainte. În acea zi nu am mai rezistat. Ania era la plimbare cu Bona. Am ajuns acasă și m-am întâlnit cu Antonina. Am decis să discut despre divorț. Ea a auzit asta, a început să țipe, să mă blesteme, să mă acuze că i-am distrus viața. M-am căsătorit cu ea din interes, iar acum m-am îndrăgostit de alta și vreau să plec. Am încercat să ajung la ea, i-am spus că în viața ei a fost mereu Igor, așa că nici ea nu era o sfântă și nu a trăit cu mine din dragoste. Am primit o palmă de la ea, a fugit în baie și s-a închis. La început în baie a fost liniște, dar după câteva minute am auzit zgomotul unui geam spart și strigătul ei. Dacă sunt sincer, am decis că a făcut ceva groaznic cu ea însăși. Am început să bat la ușa băii. Am apucat telefonul să chem ambulanța. Și atunci Antonina a ieșit din baie. Era întreagă și nevătămată, dacă se poate spune așa. Antonina nu a făcut nimic cu ea însăși, dar a distrus baia. Am încercat să vorbesc cu ea, dar ea, numindu-mă cele mai urâte cuvinte, a ieșit din apartament. Nu știam ce să fac. Eram pur și simplu obosit. Obosit de această viață, de isterici, de minciuni, de tot eram obosit. Vladimir a aprins o țigară. Am sunat la Victor Petrovici, gândindu-mă că, dacă el a creat toată această situație, atunci el trebuie să pună punct în această poveste. Și ce a urmat? A întrebat Carina cu inima bătând. Am mers la socru și i-am povestit totul. Despre viața noastră nesantonina, despre Igor, care în toți acești ani apărea și dispărea, despre amantele mele, despre faptul că vreau să divorțez. Pentru că m-am îndrăgostit cu adevărat pentru prima dată în viața mea și vreau să trăiesc puțin fericit cu femeia pe care o iubesc. Vladimir a zâmbit trist. Știi, când am povestit toate acestea socrului, m-am gândit că va începe să țipe la mine, să-mi spună că sunt slab, să mă amenințe. Dar socrul m-a surprins. Nu m-a acuzat de nimic. A spus că el este de vină pentru tot și că el i-a distrus viața fiicei sale. După asta, am vorbit mult cu Antonina și cu tatăl ei. Am spus multe cuvinte neplăcute unul altuia. Dar totuși am decis să ne despărțim civilizat. Până la urmă, nu suntem străini. Și Anna mă iubește. Antonina nu voia să ia tatăl ei, în ciuda tuturor urii față de mine. În general, acum sunt un bărbat divorțat, a concluzionat Vladimir. Și, de asemenea, te iubesc foarte mult și vreau să fiu cu tine. Dar mă mai vrei tu pe mine așa, Carina? Nu am nimic. Apartamentul în care am locuit cu Antonina este proprietatea ei. Nu am vrut să împart canapeaua cu ea. Mi-au rămas doar mașina, apartamentul pe care l-am moștenit de la părinții mei și un cont mic în bancă. Și locul de muncă. Locul de muncă pare că există, dar nu știu cum se va desfășura totul după divorț. Cu Victor Petrovici nu mai suntem rude, iar să ne numim prieteni este greu. Asta e situația. Ei bine, Carinca, ai nevoie de un astfel de logodnic? Încercând să par relaxat, a spus Vladimir, winking la fată. De la această veselie forțată, voia să plângă. Dar Carina s-a strâns. Desigur, am nevoie. Eu te iubesc foarte mult. Și, de altfel, nu am nevoie doar de un astfel de logodnic, ci și de un tată pentru copil. Vladimir a deschis gura. Ei bine, da, vei deveni tată în curând.
Eu sunt însărcinată. Dar nu am reușit să spun. Fetița mea, cât de mult te iubesc. Vladimir a ridicat-o pe Carina în brațe. Pune-mă jos, pune-mă jos, mă vei lăsa. A spus Carina fericită râzând. La vremea potrivită, ea a născut un băiețel sănătos, pe care l-au numit Andrei. Vladimir, privind la fiul său nou născut și la soția sa iubită, era cu adevărat fericit. În timpul în care Carina a fost însărcinată, ei doi au reușit să facă multe. Bărbatul a vândut apartamentul său din oraș, iar cu banii obținuți a cumpărat o casă bună la țară. Îndrăgostiții nu aveau de gând să se întoarcă în oraș, așa că trebuiau să se gândească la muncă. După ce s-au consultat, soțul și soția au decis să cumpere magazinul în care Carina a lucrat cândva. Din fericire, proprietarul cerea un preț nu prea mare. Cuplul, luând un credit mic, a reușit să-și achiziționeze propria afacere. Magazinul a început să aducă rapid profit. Chiar și cu fosta soție, Vladimir a reușit să găsească un limbaj comun. În primele zile, Antonina nu voia să-i dea fiica lor tatălui nici măcar pentru weekend. Dar apoi totul s-a schimbat brusc. Într-o zi, Antonina a sunat singură. Vladimir, poate că o iei pe Anna la tine? Îi este dor, iar eu am treabă. Desigur, o voi lua, a răspuns tatăl fericit și deja după câteva ore o lua pe fiica sa. Ania și Carina nu s-au înțeles imediat, desigur. Au avut și certuri, și gelozii, dar apoi fetele iubite ale lui Vladimir s-au apropiat și chiar au început să aibă secrete comune. Iar apariția unui nou membru al familiei, micul Andrei, a apropiat-o doar pe Ania și Carina. Anna avea plăcerea să aibă grijă de fratele ei, iar când venea în vizită, îi aducea jucării frumoase pe care le alegea împreună cu mama. Antonina nu se mai supăra pe fostul soț. Și ea a avut un bărbat iubit. Iar oamenii fericiți sunt întotdeauna puțin mai buni decât ceilalți. Este adevărat.